să ne jucăm FNAF VR. Eu mai am jucat și ieri și aici a ajuns la Venreper, la Enart, la noaptea 3 și aici la FNAF 4 la Night, la noaptea 2. Așa ne jucăm noaptea 2. Vă să ne jucăm și o să ne jucăm și Venreper. Nu. Ok. Mamă, băgă să ceva de asta așa. Știți voi. Bam, yay! Este sărbătomă. De ce arată așa? Se vede că intră. Acum o să fie Acum o să fie și Fox. Pleacă! Ok. Uite cum crezi acolo. Picioare cât... Mamă, ce mă... Nimeni acolo. La... Pleacă. Răutatea lumei. Te mă uit peste tot. Și acolo să fie nimeni. Nimeni. Nicolo. Nimeni. Adevăr. Nimeni. Ok, nini bună chica, nec mercico. Ok. Nimeni nu pleacă. Trecut 3 minute. Mai. What? Cineva. Purta mea. Alde. Nimeni nici acolo. Nimeni. Cine te feta? Pam! Mamă, vă jurați pe Foxy? Ma. Ok. Eu cred că sâmbătă nu poți să filmezi. Vineri. Nu, că poți să nu știu. Poți sâmbătă o să filmăm, nu cu jocuri. Să mă vedeți pe mine, normal, că cred că nu m-au văzut de mult fața mea. Pentru că o să mă duc la Timișoara. Că sora mea de acolo termină facultatea și știți. Trebuie să mă duc și eu. Trebuie să ne ducem. Ce? Nu trebuia să auzi să-l v-am să auzi ăsta? Că intermiște citiți de asta
face 999 de plus 999 de rotiri, ai câștigat 1000 de bani. Știi că astea sunt doar astea sunt false, doar să-ți ia bani, să-ți ia toate datele de pe telefon sau de pe tabletă sau de pe laptop sau calculator. Nu m-a văzut de mult. Pleacă tu. M-am plecat. Nu știu unde e. Cred că o să câștig. Am avut dreptate, chiar am câștigat. Chiar am câștigat. Chiar sigur că până ți-am acum. Mama, cum arată? Freddy lights. Ting, jumpscare. Nam. Cât de bun a fost. Ok. Haide. Continuă. Suntem acum în noaptea a treia. Eu o să mă joc noaptea a treia. Off camera. O să mă joc. Să mă joc noaptea a treia off camera. Ce înseamnă? Dacă voi nu știți ce înseamnă, spun eu. Să te joci. Să te joci totuși să nu filmezi. Când vine asta, să nu filmezi și totuși să te joci. Asta e. Mă te lăsă cineva că te poți eu din... Nu știu ce să zic. Nimeni aici. Mergem și aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Vă jură ce acum fac să Nightmare Fox este. Are criza aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Pane, cum știi că te sună. Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Vreau să mă uit și la comentariile de la episodul de ieri să văd dacă cineva fac un comentariu plus la care să face nici care cheamă Constantin sau Elena. Mamă, ce m-a speriat, Doamne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Eu nu vreau adevărat. Eu nu pot să editez. Îți fac lives. Chiar trebuie să ne strângem 50 de abonați. Să fim o comunitate mare. Să puteți facem live stream. 1, 2, 4, 5,
nimic. A fugit direct. Mergem să vedem câte ora 3 e. Ora 3. De sora mea. Asta e sora mea care cântă urât. Chiar spuneți voi că cântă urât sora mea. Ok, aici o să se termine și videoclipul și se termină videoclipul când ne spune și Nightmare Chica. Pa, pa!